Dragii mei, am văzut că v-a plăcut foarte mult videoul cu reteșe și mi-ați cerut foarte mulți ingredientele și modul lor de împăturare. Dă-mi un like și un follow ca să vezi. Deci, eu la o porție de reteșe folosesc o jumătate de kilogram de făină, un ou, o linguriță de sare, o lingură de zahăr, 200-250 de ml de lapte și 100 de ml de ulei. Acestea toate bine se frământă la un loc, iar apoi lăsăm un pic aluatul să se odihnească. După ce aluatul s-a odihnit, se fac biluți așa de 70 de grame, cam 10 reteșe ies dintr-o porție din asta. Iar apoi se trece să se împăture. Deci, la modul de împăturare, că mi-a cerut foarte mult, uitați cum se împătură. Dacă asta e așa, din biluța aceea, o întins cu sucitorul și pui făină și apoi începem să împăturăm. Facem o parte așa, aici așa, vedeți? Ăsta așa și așa, vedeți? Ca într-un plic. Apoi acesta le facem pe toate 10, tot la fel. Apoi iarăși din nou întindem aluatul cu sucitorul, punem făină, iarăși aluatul noi o vom obține tot așa întins, vedeți? Și aici iară împăturăm, tot așa, același procedeu, de 3 ori, vedeți? Fiecare o facem așa, iar apoi se întinde. Apoi se prăjește la foc, în ulei. Și se poate servi, cum v-am spus, cu zahăr, cu smântână, cu telemea, cu ce doriți. Deci nu uitați, pe noi ne găsiți la Perla Trascăului în Rimetea, la 25 km de Turda și 50 de Cluj. Ai contactul meu în bio.